Salutare prieteni, numele meu este Sorin și în tutorialul de astăzi am să continui seria de tutoriale Adobe Premiere. Data trecută deschidem Adobe Premiere, eu am CS6 după câte vedeți, dăm New Project, OK, Yes. Dacă nu știți cum să faceți, aici vedeți mai în urmă că mai am tutoriale exact cum să faceți un nou proiect. Bun. Deci în tutorialul de astăzi o să vă arăt mai avansat cum să edita sunetul. O să import și eu import un video în primul rând, trebuie importat un video. CSGO acesta, da? Bun. Acum import și un sunet. CSGO din nou, da? Tragem video în editor și tragem și sunetul care o să le edităm noi astăzi. Data trecută, după câte vă amintiți, v-am arătat cum să tăiați. Da? Cum să tăiați pac. Cum să tăiați video. Astăzi o să vă arăt ceva mai cum să tăiați frame cu frame, cum ar fi, da? Hai să vedem cum tăiem frame cu frame. O să punem și noi lecățele pe aceste două, pentru că nu vrem să se editeze și aceste două. Și la sunetul care vrem să le edităm, ne ducem aici, în dreptul lui. Vedeți, audio 2, da? Și dăm click aici. Dacă vrem să mai mărim, desigur, trebuie să mai mărim. Ne ducem și tragem în jos. Da? Încă o dată. Deci, am pus lăcățelele, ne ducem aici, pac, și dacă vrem să tragem, pur și simplu ne oprim pe linia asta neagră și tragem cât vrem. Da? Mie mi-ajung atâta, sper să vă ajungă și dumneavoastră. Așa, o să-l pornesc, să vă arăt. Salutare prieteni, numele meu este Sorin Barba. Bun. Să presupunem că vreau să dispară salutare prieteni, numele meu este Sorin 4 Păi vedeți că e destul de greu să tăiați la milimetru. Atunci, hai să mărim. Da? De fapt să mărim, scuzați-vă. Deci dacă dați așa, micim, da? Vedeți? Dacă dăm așa, mărim. Dar nu avem nevoie nici chiar așa de mult de mărit. Două secunde. Eu o să-l fac atât de mare încât poți să tai perfect aici, fără să... Da. Ia, priviți. Acum ne ducem la lamă și dăm de Sorin și 4 până aici ține, da? Bun. Ne ducem din nou aici. Click dreapta. Dăm cut. Mare atenție, nu mai trageți pe aici de el sau de ăsta, nu trageți nici stânga, nici dreapta. Ne ducem la început și dăm click. Și bine v-am găsit la un nou serial. Deci a dispărut Sorin 4 da? Hai să-l punem la loc, dăm Ctrl Z. Este pus la loc. Mai dăm o dată Ctrl Z. Și după câte vedeți au dispărut teturile. Bun, hai să vedem ce zicem aici. Să luăm un cuvânt mai mic ca să vă arăt și bine v-am găsit la un... Și bine v-am găsit. Hai să tăiem și bine v-am găsit.
Deci v-am arătat și bine v-am găsit. Hai să tăiem bine v-am găsit. Da? Mărim de cât avem nevoie. Deci bine v-am găsit această fracție, acest sunet este, da? Am să vă arăt. Ne ducem din nou la lamă. Tăiem. Ne ducem din nou aici, întotdeauna vă duceți aici. Și dați cut. Da? După ce ați dat cut, ia priviți. Nou serial de... Vedeți? Și bine v-am găsit, a dispărut. Bun, dăm Ctrl Z. Ctrl Z. Am refăcut totul la normal. Bun. Acum o să vă întrebați, dar cum mai adăugăm altceva acolo? Așa. Hai să adăugăm un alt sunet. Bine, tot din ăsta, da? Dau import și hai să import de la altceva. De la Natural Selection 2. Import sunetul. Și dacă vreți să importăm sunetul, da? Să zicem că hai să decupăm și noi, da? De fapt, hai să importăm sunetul, îl adăugăm. Deci mare atenție. Deci aveți sunetul așa. Vă duceți aici, trageți în jos, până vedeți audio 3, 4, câte aveți dumneavoastră aici, da? Și îl trageți în audio 3 sau 4, cum vreți dumneavoastră, da? Și îl puneți unde vreți. După câte vedeți, pot să-l pun aici, pot să-l pun aici, pot să-l pun pe aici. Eu o să-l pun mai pe la început, da? Și am să și vă arăt. Bun. Mă duc aici. Și să spunem că decupez decât o singură particică la din asta. Ca să nu mă complic prea mult cu tutorialul ăsta. Da. Cam atâta. O iau cut, da? Și restul șterg. Da? Mă duc aici. Și dau paste. Da? Ctrl-V. Dacă nu știți de paste. Da? Așa. Hai să vedeți cum se aude acum că se aude sunet peste sunet. Care bine v-am găsit la un nou set. Vedeți că se aude sunet peste sunet. Ia, de să îl pun mai la început. Să vedeți ce avem noi aici. Salutare, prieteni. Salutare, prieteni. Vedeți? Zic de două ori salutare, prieteni. Să presupunem că noi, acest cuvânt, salutare, prieteni, vrem să-l adăugăm aici. Păi, e foarte simplu. Cum îl adăugăm? Ne ducem din nou la lamă. Pac. Pac. Dăm cut. Au, scuzați-mă. Trebuie neapărat să apăsăm aici. Da? Și tragem aici acest sunet. Am adăugat sunetul. Hai să vedem și ce a ieșit. Să vedeți ce a ieșit. Numele meu este Sorin Bacua, care bine v-am găsit. După câte vedeți, 2 secunde, am să scot audio ăsta, da, ca să se înțeleagă mai bine. Îi dau delete, deci dați click pe el, aici, dacă vreți să scoateți un sunet, dați click pe el și dați delete. Yes. Stați 2 secunde că n-am făcut bine.
Pur și simplu vă duceți pe el, îl bifați și dați click. Deci îl bifați, click, delete. Ok. Hai să vedem. Tare prieteni, bine v-am găsit la un nou serial. După câte vedeți acum, sunetul nu zice tot ce trece pe stalan. Dacă vreți să fac asta, pur și simplu trageți de aici și își faceți loc la acest sunet. Ia să vedem ce a ieșit. Tare prieteni, la un nou serial de CSGO. Deci eu zic că trece destul de bine peste acesta și peste acesta, da? Vedeți? Hai încă o dată să vedem ce zice. Tare prieteni, la un nou... Tare prieteni... A, bine, nu... Salutare prieteni, e cam din scurt așa. Bun, cam ăsta a fost tutorialul. Deci vedeți, sunetul ăsta e luat de la alt video și ăsta e la alt video. Și spune cam același lucru. Deci dumneavoastră puteți aici adăuga, să spunem, orice alte cuvinte. Vă înregistrați și adăugați, tăiați, iar faceți. Deci cam așa stă treaba, da? După ce terminați, dați click pe săgeți, vă duceți aici la export media și l-ați exportat. Mulțumesc mult pentru vizionare, nu uitați dacă v-a plăcut să dați un like sau să vă înscrieți la canal, să vă abonați. Mulțumesc mult, la revedere!